Salam aleikum. Aleikum assalam. Vă pupă fratele și vă dorește cele mai tari sărbători. Bă, e pe lung, e pe lung. Bagă-te ușor. Ioane, omoară-l, omoară-l. Joacă pe asta, dacă poți să o joci. Marian! Bă, te-ai născut chiar așa de imbecil? Ion! Da. Gata, Jonuțule. Toți morții, mă, am rămas invalid pe viață. Taci dracului din gură. Ce mă pace durerea! Bă, ești prost! Pe lângă stânga, l-ai văzut în stânga, Ion! Du-te în stânga, du-te o ioare și omoară pe lângă Îl bag în masa de stânga! handicapat. Să te văd cu ce mă mai șantajezi. Mai mult a dracului. Sun pe Dima. Bună, Andrei, ce faci? Mă duci pe mine, te rog frumos, la spital? Ia-o la stânga,